Hei, salutare! Sunt Felix Românu și am citit al 5-lea meu episod, tot Fărămuci IT, cum am spus în episodul 4. Așa nu e nimic din asta. Deci ca să vă zic chestii miercuri, mai cu ce vine miercuri, joi, vineri, mai două zile de școală, că am făcut un screenshot. Mai 2 zile de școală și după aia weekend. În weekend o să filmez foarte mult. Pe 4-5 episoade pe zi. Nu că gata, doar vreo 2 sau 3 episoade să filmez fără prietenașul meu. Ce nu e bun? Cum de da așa? Dar cum de dă? Spider... Dante! Frut! Am avut mod și de arme, numai că le-am dezasamblat. Ați văzut, bă, cum se spawnează? Aș vrea să fac o recomandare la un joc foarte fain pentru mine. Se numește Nebulous. Cum se pronunță așa și se scrie. Eu am level 126 în ăla, în jocul acela. Tu ești o bulă, care trebuie ca să mânci alte bule, dacă sunt mai mari decât tine, ele te mâncă pe tine. Așa de jocul meu, nu-mi place, nu mare chestie, deci că trebuie glass. Holy fucking shit! Asta s-a spus. Așa vă pun o întrebare. Cine a spart un geam sau o tabletă sau un telefon? Eu vă spun sincer, 2 geamuri, o tabletă și un telefon. Și pe amândouă le-am făcut perteliță. Și am mai stricat un telefon. Unul pe 5 coade. Pe la așa l-am virusat. Și altul un Huawei. Nu mai știu cum m-am jucat cu un cauciuc de mașină și a picat pe el. Și eu, dar filmam, dar cum îl am gata, așa, și-a picat pe el și s-a îndoit și eu i-am spart ecranul. Bun, deci cu tableta m-am enervat de la un joc când mă mers și mi-a dat un dor de palmă de n-am vrut-o. Bă, explorație. Și m-am întâmplat cum arată carnea de pui. Parcă ar fi țâmp. Ce arată ca țâmpul. Ne mulțumesc pentru atât.
greșeală. Transpira puțin. Aici de la astea mă bagă pedalia, de la comediile. Uitați, îmi place aia meu cum arată al nebunie. Putem să facem niște boți. Iar asta o să-mi fac al meu. Episodul ăsta așa nu să minăm deloc. Scrooge! Scrooge! Ce faci? O să mai dăm niște nișit. O să spun ceva. O să fac și gaming pe calculator. Dacă și dumneavoastră desigur, da, prin vară o să încep și serie nouă de Minecraft. Tante Scrooge. Habar n-am unde. Așa că să ne lăsăm testuri cu geam. O cască de piele. Unde-i, mă, că nu știu unde-i. Scrooge! Unde-i, hai? Scușugărul. Unde-i? Vreo 3 minute ar trebui ca să încheiem filmarea. Eu o să filmez 3 episoade pe zi. 3, nu mai puțin, nu mai mult. Și cu multă... Deci cu multă... Vedem, frică. Scrooge. Dați.
Astăzi m-am bătut cu 2 la școală și am bătut pe amândoi. Puteți să-l întrebați și pe Mucea. Bă, ce tare sună. Îmi duc acolo 2 creeperi. Mă mir când n-am murit. Păi de băi, deci mă fac mie un. Deci mă bate inima. Nici o sebi. Știi că filmezi, nu? Da. Bun, deci a venit și fratele meu aici. Cât aici? Nu are nimic dacă îți vorbesc un pic ca mai țărânește. Bă, nu pot. Ne culcăm. Capul meu. Bun, deci dacă v-a plăcut acest videoclip, pa, pa!